Copilăria își lasă amprenta în viața fiecăruia. Dorința de a da un alt sens vieții ne-a făcut pe mulți să ne despărțim de sat. Ființa mea a trăit intens dorul de tot ceea ce a însemnat viața la țară. De multe ori eram întrebat de unde sunt și răspundeam cu multă bucurie, amintindu-mi cu drag de satul natal. Viața mi-a dăruit multe amintiri din multe locuri, dar cele mai prețioase au rămas cele legate de ulițele dragi, potecile prin grădini, orizontul cu dealurile împădurite, fântâna de la Buna, de la Corfoaia, gura văii Sasului, crucea lui Seitea, crucea albă, fântâni care de-a lungul anilor în arșița soarelui nu au cedat, chiar cu toată seceta anilor. Cine n-a trăit alături de acești oameni atât de bogați în calități umane nu poate să înțeleagă ce înseamnă nostalgia. Cântatul cucului și primul gospodar care ieșea la rat, cositul, prășitul, seceratul, culesul, tăiatul porcului, așteptările sărbătorilor de Crăciun, uite ce am făcut ieri, dar mi-aduc aminte cu mult drag ghidușiile din copilărie, poveștile spuse de bunici la gura sobei, sat liniștit între dealuri cu oameni liniștiți și buni. Localitatea este așezată pe cursul superior al râului Agriș, afluent al râului Luț, pe drumul național Reghin Cluj-Napoca, la o distanță de 20 de km de municipiul Reghin și la 55 de km distanță de municipiul Târgu Mureș. Acolo este satul meu natal. Soarele răsare printre dealuri strălucitor, peste casele oamenilor, se dă viață muncii câmpului, sudoare, viață, belșug, gânduri de viitor, toate unde? În satul meu. Am plecat cândva pe jos, dintr-un sat uitat de lume, dintr-un loc așa frumos, unde m-aș întoarce mâine. Am plecat cândva. Locuitorii acestor meleaguri, frământate cu sudoarea și sângele moșilor și strămoșilor lor, au știut întotdeauna să-și cinstească cum se cuvine memoria eroilor și martirilor neamului românesc, căzuți în războaie și în revoluții, imortalizați în monografii, plăci comemorative, pomeniți în rugăciuni. În cinstea eroilor căzuți pe Valea Rastășului, localitatea Frunzeni, comuna Lunca, în timpul Revoluției de la 1848 a fost ridicat monument numit Crucea Albă, situată la granița de hotar dintre localitățile Cosma, Băița și Frunzeni, care stă mărturie la loc de cinste pentru locuitori. În localitatea Cosma, prin grija și aportul locuitorilor, s-a construit o biserică nouă, care va fi sfințită în anul 2012, luna septembrie, ziua 2. Să ne mândrim cu satul nostru, colț de rai, cu biserica noastră caldă și primitoare, dătătoare de har de la Sfânta Treime, să ne îmbrățișăm bătrânii cu sinceritate, să le călcăm pragul ca să ne povestească cum era odată. Tot la aceeași dată se va sărbători întâlnire cu fiii satului, întâlnire care a mai avut loc în urmă cu 32 de ani. Colectivul de organizare invită pe această cale pe toți cei care pot, simt aburul pâinii calde de la țară, dragostea de a se întâlni cu satul natal, să sărbătorim împreună această minunată zi. Cine dorește să-și aducă aportul la acest minunat eveniment este rugat să ia legătura cu domnul Luca Nicolae, secretarul Consiliului Local Cosma, unul dintre organizatori. Vă așteptăm cu drag! Nu mi-aș da eu satul meu, nici căsuța părintească. Acolo mi găsesc
mereu liniștea mea sufletească. La țară înfloresc toți pomii, de la țară vin și domnii, scumpa mea copilărie. Tinerețe cu păcate și dragoste pe furate, cum a fost n-o să mai fie. La țară înfloresc toți pomii, de la țară vin și domnii, scumpa mea copilărie. Tinerețe cu păcate și dragoste pe furate, cum a fost n-o să mai fie. Când eram copil la tata, nu era o zi ca ta. Muză de băgrii, mult ce trec și vin. Azi eram la sâmbra oi, mâine la pereul văi. Frunză de băgrii, tot ce trec și vin. Când eram copil la tata, nu era o zi ca ta. Frunză de băgrii, mult ce trec și vin. Azi eram în vârful șorii, mâine mijlocul pădurii. Frunză de băgrii, tot ce trec și vin. Și de-o fi să mor odată, las cu jurământ, mă, să mă îngroape salatul meu la umbră de nu. Din pământ, pământ m-oi face, dar sufletul meu, mă, să rămână în locul în care mi-a fost drag mereu. Tata sărac cu plugar m-o lăsa mie în dar. Frunză de băgrin, mult ce trec și vin. O cășulă și un căbat, să nu uit unde-am plecat. Frunză de băgrin, tot ce trec și vin. Tata sărac cu plugar m-o lăsa mie în dar. Frunză de băgrin, mult ce trec și vin. Fluierul din lemn de nuc, să câmpă unde mă duc. Frunză de băgrin, mult ce trec și vin. Și de-o fi să mor odată, las cu jurământ, mă, să mă îngroape salatul meu la umbră de nuc. Din pământ, pământ m-oi face, dar sufletul meu, mă, să rămână în locul în care mi-a fost drag mereu. Și-s domni, un genunchi aștepți, cresc pomii. Frunză de băgrii, mult ce trec și vin. Din copii sărăcuți, ies oameni bine crescuți. Frunză de băgrii, tot ce trec și vin. Din copii sărași și-s domni, un genunchi aștepți, cresc pomii. Frunză de băgrii, mult ce trec și vin. Din cătunele uitace, ies oameni cu multă carce. Frunză de băgrii, tot ce trec și vin. Și de-o fi